Suntem în Trex. Doamne ferește-mă. Deci, suntem pe drum spre școală. Hai că pe școală. Dar acum am plecat ne-am dat cu Floriana, am olărit, am făcut de cai. Da, exact. Acum ne ducem spre Pitești. Că acolo ne-a pus doamna o surpriză mare. Se spune că e mare, dar nu știm. Și vreau să arăt pădurea asta. Hai. Deci, uitați-o și să nu se putea să fie exact. Deci nu. Vreau să spun ceva la voi. Ok, n-ați auzit nimic, cred. Nu. Dacă ați auzit, seara viitoare o să închid. Ceva de genul. Noi acum mergem. Plecăm la Pitești. Mergem să facem să aflăm surpriza de Pitești. Eu îi spun mama că sunt două fete prevăzute. Îți dau eu. Ai? Îți dau eu. Ai? Da. Ok. Stați un pic aici. Probleme de probleme de sănătate. Păi zi, doamna, să nu mâncă nimic. Păi nu e mâncare. Aia. Aiurea, frate, de mine. Foarte aroia. Tu ai aiurea. Dacă o să ne plictisim pe drumul, să ne plictisim, da? Dar că ne plictisim, pentru că o să ne fie foarte somn. Da, ne plictisim noi foarte repede. Așa. Papi mâneană. Ce papi mâneană. Papi mâneană. Mă, ce faci? Reclamă. Bă, muzică de Crăciun, nu reclamă de Crăciun. Unde n-ai până asta? Fă. Unde n-ai? Nu știu aici. Noi suntem acum pe drum spre Pitești, un drum sau un fel de tunel, pentru aici sunt case de călătorit în vacanță și de cazare, una din ele. Deci acolo sunt munți, nu știu dacă se vede, dar fac și acum se vede. Deci avem strada. Sunt o grămadă de munți aici, a fost impecabil acolo. Uitați munții. Pe copacii sunt munți. Munții sunt copaci. Îs munte. Vreau să copilărească munte. Tarzane facem, efectiv. Hai să spunem poezia de Otilia Casimir. Iată vine Moș Crăciun de Otilia. Spune. Iată vine Moș Crăciun de Otilia Casimir. Mihămeț în fapt de seară a plecat către oraș. Moș Crăciun cu un iepuraș. Înhămat la sănioară. Uite o casă acolo în vale. Așa de la capăt. Deci, uite vine Moș Crăciun de Otilia Casimir. Auzi, stai, oprește-te un pic. Tu rim? Eu un rim. Da. Hai, încep eu. Iată vine Moș Crăciun de Otilia Casimir. În fapt de seară, în fapt de seară
Nu! Hai să cântăm mai bine un colind. Hai! Dom, să înălțăm, dom, să înălțăm. Am plecat să colindăm, dom, să înălțăm. Când boierii nu s acasă, dom, să înălțăm. Când boierii nu s acasă, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm, dom, să înălțăm. Că a plecat la vânătoare, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, să înălțăm. Dom, să înălțăm, dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat, dom, să înălțăm. Și-au vânat un iepuraș, dom, să înălțăm. Și-au vânat un iepuraș, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Să facă din plana lui, dom, să înălțăm. Veșnic frumos Domnului, dom, să înălțăm. Stăia Domnului, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Avea luminițe pe... Mai era. Nu era. Aia să deschide ușa străine. Deschide ușa creștine. Da. 3, 2, 1. Deschide ușa creștine, că venim și Dar nu mai uitați, domnule, ce a spus domnul Navea să mai mâncăm în mașină? Ce? Deci, să facă din plana noi, domnule. Deschide ușa, e curaj. Cam știm. Deci, deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Îngerii din cer coboară, îngerii din cer coboară. Nu mai știu, deci ca să ne spapam. Face și partea a doua. Pa, pa!